Săriți gardul cu o inimă de membru, vă rog eu mult de tot, ce fantastic! Guantanamera, Juanita Guantanamera. Hai! Hola, hola. Tu. Bună, Adrian. Bună seara, Daisy. Ei, Daisy, uite, mă, a venit de la el, mâncaie, gura ei, te pup, puiule, suntem deja prieteni, te pup tare. Adăugați-o pe Daisy aici cu